Să știi că nu ești nebun dacă vorbești cu plantele. Dimpotrivă, ești mai viu și mai conectat. Când vorbești cu plantele se întâmplă ceva magic, atât pentru ele cât și pentru tine. Îți explic acum. Dă-mi un like și follow pentru informații utile și un strop de inspirație. Studiul a arătat clar că plantele pot simți vibrațiile vocii umane, la fel ca și noi, iar vibrațiile blânde determină plantele să crească mai repede și să dezvolte imunitatea și rezistența la boli. Folosind asta, în unele ferme bio se pune muzică ambientală pentru o producție de calitate superioară. Iar dacă le vorbești, să știi că îți face bine și ție. Te calmezi, îți scade stresul, trăiești în prezent și ți se bucură și sufletul. Îți upgradezi clar nivelul de conștientizare. Ai observat că atunci când iubești o floare sau orice cultură, aceasta abundă în sănătate și te bucură cu florile ei minunate? Nu contează ce le spuneți. Sunt cel mai bun prieten și vor sta să vă asculte. Scrie-mi în comentarii dacă tu ai o floare preferată cu care vorbești sau mai multe și împărtășește cum te simți. Iar dacă n-ai făcut-o încă, poate vei încerca să te conectezi și îți garantez că îți va fi bine.